Casele din containere își află printre construcțiile de beton. Sunt mai ieftine, se asamblează repede și se demontează și mai repede. Mai important însă, sunt rezistente la cutremure și incendii și nu au nevoie de autorizație de construcție. Dormitorul matrimonial este suficient de mare, destul de spațios, pentru două persoane, are tot ce-i trebuie. Lucian și-a construit casa din container cu numai 11.000 de euro. Locuința de 24 de metri pătrați are 2 dormitoare, living și baie. Aceasta este prima casă mobilă pe structură de container construită în România. Are deja și un client. Cumpărătorul o va transporta în câteva săptămâni în Brașov pentru a o folosi drept casă de vacanță. După ce o va testa, Lucian vrea să facă un sat de vacanță cu astfel de case. Am fost tot timpul interesat de genul ăsta de structură. Odată pentru ușurința cu care o poți reloca și apoi pentru versatilitate. Containerele se pretează și pentru spații de birouri, nu doar pentru locuințe. Vedem foarte clar că poate fi folosit stil birouri. Avem zona de bucătărie, iar pentru a beneficia de căldură sau de temperatură mai scăzută pe timpul verii, este montat un aer condiționat. Toate containerele au aceleași dimensiuni. Astfel, o construcție poate fi ridicată pe mai multe nivele și poate fi formată din mai multe module. Pentru a oferi confortul unei case din cărămidă, constructorii au găsit diverse soluții. Pot fi placate și pot fi obținute niște categorii de construcții ca și imagine, impactul imaginii să nu fie foarte diferit. Propunem opțional și acele soluții, astfel încât aceste structuri modulare, chiar și containere, să fie ascunse sub acele finisaje. Imobilele din container sunt montate în maximum 2 săptămâni. Se demontează în câteva zile și au o durată medie de viață de 30 de ani. Prețul unei construcții începe de la 9.000 de euro și poate depăși 30.000 de euro, în funcție de dimensiuni.